Ce faci, iubirea lui mama scumpă? Ce faci tu, soare scump? A? Ce povestești tu la mama? Mai vreau. Hai mai spune-mi ceva. Hai, lasă mânuța în goliță. Hai mai spune ceva, iubire. Hai spune ceva. Prințu. Hai, spune ceva la mama, dulceață. Hai, spune ceva. Da, da, iubire. Da, da, da. Da, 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 soare scump. Ah. Oh, asta e, asta e. Au, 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 au. Ah? Au, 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 au. Bru, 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 bru. Bru, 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 bru. Ah, bru, bru, bru. Bru, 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 bru. Au. Ioi. Uite, sunt deschisă. No, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Mua. Un pupic. Un pupic. Un pupic. Pupic. Ciao, ciao. Ciao. Gata. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Așa.